Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi discutăm despre ce efecte de lungă durată au sancțiunile occidentale împotriva Rusiei și despre a 11-a zi de ofensivă ucraineană la Kursk, care s-ar putea extinde către Belgorod, pentru că se pare frontul rusesc cedează precum un ciur peste tot, iar Putin nu va putea să-l cârpească după ce și-a îngropat 3 armate în Ucraina. Mă întreabă unii la ce sunt bune sancțiunile dacă Rusia încă este în picioare. De ce sunt importante sancțiunile împotriva Rusiei, la ce folosesc acestea? Păi iată de ce. Unul dintre cei 4 piloți ai bombardierului rusesc Tu-22M3, care s-a prăbușit ieri, 15 august, în regiunea Irkutsk, a murit. Sursa informației, ediția rusă a RBC, cu referire la guvernatorul regiunii Irkutsk, Igor Kobzev. Potrivit oficialului, alți 3 piloți au suferit răni de gravități diferite și au fost internați la spital. Nu s-au deschis bine ejectoarele sau parașutele. Bombardierul rusesc Tu-22M3 s-a prăbușit ieri pe 15 august în cartierul Chernemkov din regiunea Irkutsk din Federația Rusă. Ministerul Apărării al Federației Ruse a raportat că toți cei 4 piloți au fost ejectați și că nu există nicio amenințare pentru viața lor. Potrivit datelor preliminare, cauza accidentului a fost o defecțiune tehnică. Ce este important de știut, după introducerea sancțiunilor împotriva Rusiei pentru războiul sângeros împotriva Ucrainei, numărul accidentelor de aviație în Federația Rusă a crescut. Acest lucru s-a explicat prin lipsa pieselor necesare pe care Federația Rusă le importase anterior din țările occidentale. Ziua 905 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 16 august 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 596.950 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1330 de militari, 12 tancuri, 35 de vehicule blindate de luptă, 5 lansatoare de rachete, încă 59 de sisteme de artilerie și un avion. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, Kremlinul a creat până acum o structură ineficientă ca răspuns la operațiunea din regiunea Kursk. Potrivit analiștilor institutului, autoritățile ruse și comandamentul militar al Federației Ruse creează o structură complexă și până acum ineficientă pentru a răspunde la operarea forțelor de apărare din regiunea Kursk. Kremlinul și comandamentul militar rus creează o structură de comandă și control complexă, repetitivă și până acum ineficientă pentru a răspunde invaziei ucrainene în regiunea Kursk, mai spun aceștia. Pe 15 august, ministrul rus al apărării Andrei Belousov a anunțat crearea unui consiliu coordonator în subordinea Ministerului Rus al Apărării pentru problemele militare și securitate din regiunea Belgorod, Briansk și Kursk. Belousov a spus că Consiliul de Coordonare își propune să îmbunătățească sprijinul forțelor ruse care acoperă frontiera de stat și va supraveghea asigurarea efectivă a logisticii, coordonarea între forțele care răspund amenințărilor de-a lungul frontierei de stat, ingineria teritoriului și furnizarea militaro-medicală. Revizuirea subliniază că conducătorul rus Vladimir Putin a încredințat sarcini suprapuse Ministerului Apărării FSB și gărzii ruse din regiunea Kursk, iar aceste structuri nu au făcut până acum niciun pas semnificativ pentru a stabili o împărțire mai clară a responsabilităților. Vom vedea unde duce aceasta, la o staționare a trupelor ucrainene pe termen nelimitat în Kursk sau un avans către Belgorod. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.